Cea mai mare dilemă a fiecărui antreprenor la început de drum este dacă business-ul lui este cu sau fără TVA. TVA-ul este cel mai simplu și cel mai echilibrat impozit care este reglementat de codul fiscal. Este reglementat la nivel european de o directivă europeană. Este un impozit indirect, colectat în trepte pe fiecare nivel de consum și care până la urmă îl suportă consumatorul final. Directiva europeană ia în calcul că pot exista societăți care să nu aibă obligația să plătească TVA și pe aceste societăți le denumește societăți mici, așa zi și neplătitori de TVA. TVA-ul este datorat de orice persoană impozabilă care desfășoară o activitate economică, și o societate comercială, și un PFA, și o persoană fizică. Nu contează că a desfășurat activități de comerț online și nu și-a făcut societate comercială și a găsit o antifrauda și ANAF-ul, i-a colectat TVA și l-a pus să plătească. Atenție!